Omul care a văzut moartea. Comedie de Victor Eftimiu. Adaptare radiofonică de Radu Beligan. Acțiunea se petrece într-un oraș de provincie, între cele două războaie, în preajma alegerilor comunale. Suntem în casa domnului Alexandru Filimon, podgorean și mare proprietar. E ora 4 după amiază. La fereastra din sufragerie, domnișoara Alice Filimon citește. Doamna Raluca Filimon croșetează. Patru. Te-am rugat de atâtea ori, mamă, să scoți cucul ăsta din casă. Nu e modern. Ei, amintire de la mama Alice. Dacă am păstrat toate amintirile... N-ai decât să arunci tu lucrurile noastre când om muri. Eu pe ale mele le păstrez, dragă. Pe vremea voastră era altfel, mamă. Cum era? Era bine. Sigur. Voi ați trăit o viață liniștită. Ce vă pasă? Ce știi tu? Ai văzut ce repede s-a trecut anul ăsta, Liliacu? Anul trecut a fost mai răcoare. A ținut aproape tot maiul. Dar ține salcâmii mai mult. Să mai fie puțină primăvară. Ție-ți place dulceața de salcâm? Ce idee, mamă! Nu știi ce plăcută e iarna când arde focul în sobă. Mănânci o linguriță și ai toată primăvara pe cerul gurii. Cum, mamă, și la iarnă tot la gura sobii o să stăm? Vorbim de vreme și așteptând să înflorească salcâmii. Mamă, tu ce crezi? Am să mă mărit eu vreodată? Auzi vorbă, fată frumoasă, singură la părinți, zestre pentru 5 fete. Cum se poate să vorbești așa, maică? Vezi că anii trec. Mult a fost, puțin a rămas. Și eu văd că lucrurile s-au oprit în loc. Ce grăbiți sunt tinerii să treacă vremea. Nu ești sigură de viitor? George te iubește, tu-l iubești. Dumneata vrei, tata vrea. Și uite că eu tot acasă stau. Citesc la fereastră. Dumneata brodezi, tata stă pe malul gârlii cu undița în mână, ca acum un an, ca acum 2 ani, ca acum 3 ani. Oraș de provincie, mă. Și nimic nu se întâmplă. Nimic, luni întregi, ani întregi. Da. De ce nu ne mutăm noi la București, mamă? Păi întreabă-l pe Alexandru. Eu totdeauna i-am spus. Slava Domnului, la București nu sunt mulți să aibă averea noastră. El n-a vrut, spunea că e frică de orașele mari, că nu e el de capitală, că acolo nu l-ar lua lumea în seamă. Da, parcă aici îl ia cineva în seamă. Se mulțumește să prindă pește toată ziua. Da. Vezi, și ele de vină că domnul Leon tot întârzie să-și dea consimțământul. Lasă că acum o să se lămurească toate. Crezi? Firește. Peste câteva zile o să fie alegerile comunale. Domnul Leon se face primar. Vrea de multă vreme asta. De bucurie are să te ceară pentru George, ai să vezi. Dar vezi că și tata are o listă. Candidează și el la primărie. Asta e un fel de glumă. A candidat și el ca să nu spunem noi că nu face nimic. Păi așa se face propagandă, cu undița în mână. Dar ce s-aude? Ce? Ce e uite? Uite, o grămadă de lume. Vine spre casa noastră. Și? E și tot în mijlocul lor. Și ce? Dar ce e asta? Abia poate să meargă. Cum? Dar ce are? Îl țin 2 inși. Păi tata? Mai e cineva care nu poate să meargă. Vai de mine, ce, Doamne? Doamne, ce s-a fi întâmplat? Tata s-a oprit. Vorbește cu lumea. Uite, e și George în grup.
Se desprinde, vine încoace. Dar cum ai tu răbdare să mai stai? Ei, mamă, nu-i ceva grav, e o nenorocire arată altfel. Uite, lumea a început să plece. Tata vine încoa. El și celălalt. Care e? De ce? E ălălalt. E un zdrențăros, un om complet, cu barbă. Tata l-ajută să meargă. Nu? Trebuie să fie George. Ia deschide. Sărut mâinile, doamnă Filimon. Bonjour, domnule George. Bonjour, Alice. Închipuiți-vă, tot orașul vuiește. Domnul Filimon a scăpat un om de la anec. Nu mai spune. Da, sunt uzlioară, amândoi. Pe mine să mă duc să-i aduc în iata, să-i schimb, să nu răcească. Dar cum s-a întâmplat? N-am înțeles bine. Un om a căzut în gârlă, tocmai lângă locul unde pescuia domnul Filimon. Așa. Atunci dânsul repede în apă și l-a scos la mal. Tata? S-a aruncat tata în apă? Da. Nu se poate. Uite că s-a putut. În 10 minute domnul Filimon a ajuns erou orașului. M-a dus să-i spun lui papa, dacă nici asta nu l-o hotărâm, atunci s-a isprăvit. Fugim amândoi. Fugim! Cu voia tati și a mami. Bineînțeles. Iată. Încă o dată, toate felicitările mele, domnule Filimon. Mă duc glonț la farmacie să-i spun lui papa. Să-mi trimeată ceva de răceală. Stai, Alexandre, stai, așează-te aici. Strânge bine halatul. Așa. Mă duc să aduc papucii. Dar cum se poate atâta imprudență? Auzi dacă e posibil. Dar lasă, frate, asta e acum. Dar puteai să răcești, o congestie, Doamne ferește. Auzi să se arunce în apă ca să scape un vagabond. Dar nu te-ai gândit la noi, nu te-ai gândit la sănătatea ta. Lasă-mă. Da, nu, Alexandre. Nu mai ai niciun pericol. Da? Hai, ce zice? Să mai poftească și alții la primărie. Da. Să vedem dacă o să mai rămâie vreun candidat în fața mea, să-l întreb. Ia uite-mă. Dumneata, pe cine ai scăpat de la moarte? Dumneata, pentru cine ți-ai pus viața în primejde? Asta e și tu, la ce te gândești acum? Dar ferește că mă gândesc. Hai să-ți aduc un ceai. Când l-am văzut pe nenorocit aruncându-se în apă și m-am repezit să-l scot, nu m-am gândit decât la fapta omenească. L-am scos la mal. Acolo ne-au găsit pe amândoi. Toți care au văzut aveau ochii plini de lacrimi. Bravo! Ba, unul a spus, trăiască domn primar al nostru. Da, sigur. Eram un candidat ca oricare altul. Acum să mai poftească și ceilalți candidați. Da. Să mai poftească și domnul Leon farmacist să mai facă mofturi. Ia uite cum m-a luat cu... Îl iubești mult pe George, fetița taiche? Da, tăticule, îl iubesc foarte mult. O să ți-l dau, n-avea grijă. E un băiat de ispravă. Cu el o să ne înțelegem noi. Și domnului Leon o să vie mintea la capac. Când o vedea el cine va fi cus, când o vedea și primar, nu o să-i mai dea mâna. Să lasă el greu, dar până de seară multe se schimbă. Dar nenorocitul ăla ce face? S-a uscat și el. I-am dat un halat. O să-i dăm să mănânce ceva. Așa, da. Știi ce? Ia să-i dăm un ceai. Cum, aici cu noi să-i dăm ce? Nu, să ia un ceai cu noi. Aici să ia ce? Aici, așa, da. Cum să ia? Da, e drept, da. E un vagabond, da. Ei, dar pentru o dată nu strică. Te pomenești că vine cineva, ne vede cu el la masă, face impresivul, mai ales în ajunul alegerilor. Bine, dacă spui tu, să-l aduc, nu? Aoleu. Mai ți-e fric, tăticule? Eu am fost totdeauna un om popular. Vreau să spun un democrat. Asta impresionează, știi, masele. O mână întinsă unui om de rând se întoarce cu 3 voturi înapoi. Da, Poftim, l-am adus, uite-l. Ia poftim, tinere. Poftim, ia stai, colea, să te văd eu așa. Așa, ia dă-i o ceașcă de ceai. Da. Pune-i rom mult. Rom și zahăr mult. Așa, și zahăr. Ia zahăr, ca asta face. Ia deschide fereastra, aud murmure. Poate vrea să-l vadă cineva. Așa, să ne vadă de... Vă rog, nu, n-aș dori să fiu văzut în halul ăsta. Cum în hal? Da, bine. Se jenează băiatul, da. Închide, Alice, închide fereastra. Ce zici? E bun ceaiul, nu? Nu strică puțină fierbințeală după dușul de adineaură? Ți-e mai bine? Oarecum. Cum oare? Ia stai, frate, noi îi dăm să bea ceai și omului o fi foame. Lasă că i-am adus eu și ceva de mâncare. Dar întâi să-și bea ceaiul, nu? Bea, te rog, bea ceai, îți face bine. Ești de prin locurile noastre, tinere? Oarecum. Ei, ce zici? Așa e că e bine să trăiești, Ce senzație plăcută trebuie să fie să te întorci la viață. Mai mult decât ai fi nou născut.
Spune drept, hă? Trebuie să simți ceva colea în colțul inimii pentru mine, nu? Puțină dragoste filială pentru bătrânul care și-a pus viața în primejde. Hai, spune drept, hă? Așa, hai. Mulțumesc pentru ceai, stimată doamnă. Nu prea ești vorbăresc, tinere. Poate că domnul nu se simte bine, dar dacă mănâncă puțin, vrei să guși din șunca asta? Da, mulțumesc. Ia te rog. Iar. Un pahar de vin. Da, mulțumesc. Îl vedeam eu pe Pol. Dădeai târcoare, nu? Nu mi se părea lucru curat. Ei, dar tot nu credeam că vrei să te arunci. Eu eram lângă un tufiș, cu undița în mână, întinsă. Da, cu undița în mână întinsă. El nu mă vedea. Început să pluta să tremure. Hai, zic, s-a prins. Când deodată, pliosc. Dumnealui s-a aruncat unde e apa mai adâncă și vârtejul mai ticălos. Asta nu e bai, zic, că a intrat îmbrăcat. Așteptam să iasă la suprafață. Nimic. Am scot haina, am întors buzunarele pantalonului pe dos și zvâr în apă. Restul vi l-am povestit, mi se pare. Așa fi bine, la vârsta mea, orice s-ar spune, e lucru frumos, nu? Vai, tată, dar ce ai făcut tu e, cum să spun, măreț, e sublim. N-am fi bănuit niciodată. Un om așa de liniștit, așa de cumpătat ca dumneata, o să fie cea mai mare mândrie a vieții mele. Da, toate bune, numai că junele nu prea pare entuziasmat. Hai, Niculiță, hai, Niculiță, o vorbă de mulțumire, un semn de bucurie, ce dracu, doar ți-am scăpat viața. E încă emoționat, Sigur că da, dar să vezi că și-o veni în fire când și-o dat seama. Să vezi ce recunoscătoare o să-ți fie. hai să Pardon, Da. n-am nicio recunoștință de dat. Cum? Ce? Desigur, n-am cerut nimănui să mă scape. Când am vrut să mă nec, știam eu ce fac. M-am aruncat în apă ca să scap de mizerii, de persecuții. Și ce făceai când trăiai? Un biet vagabond, un biet actor, o trupă vagabondă. Toată lumea ne ocolea, ne disprețuia. Pe la hotel nu ne mai primeau. La Slatina am rămas dator pe o săptămână. Am fugit. Mă caută poliția peste tot. Vai, poliția mă M-am prostit. Înainte nu eram așa. N-am căzut din greșeală. Umblam eu de mult să-mi fac seama. Dumneata vii acum nepoftit și mă readuci într-o lume de care eram sătul până în gât. M-ai întrebat? Asta e acum. Stați, poate greșesc eu. Poate că dumneata, cunoscând necazurile mele, te-ai gândit cum să le curmi și atunci te-ai hotărât să faci o faptă bună. În cazul acesta îți mulțumesc din toată inima. Vă mulțumesc din toată inima, doamnă. Sărut mâinile, domnișoară. Stai, că nu înțeleg. Eu nu... Te-ai gândit așa. Nenorocitul ăsta s-a săturat cu mizeria și își face de cap. Las că-l scap eu și de moarte și de mizerie. Ba să mă iert, nu m-am gândit la așa ceva. Am văzut un om care se neacă, am sărit după el și atâta tot. Atunci dăm voie să spun că rău ai făcut. Lucrurile nu o să se sfârșească așa cu una, cu două. Ți-ai luat o responsabilitate grea, domnul meu. Cum? Ia slăbește-mă, nenișorului, ce mă tot fierb. Ia uite, domnule, uite că am răcit. Vezi, doamne, ia stai aici. Mai adu-mi ceai, Alice, adu alhala. Ia stai, liniștește-te, Alexandre, liniștește-te. Ce să mă liniștesc, că m-a scos din răbdare. Auzi, dumneata, să-mi las eu casa, eu om așezat, candidat la primărie, cu fată de măritat, cu nevastă, cu undiță, să zic adio vieții și să... Ia-te, să iau guturai pentru dumneata, ha? Dar cine ești dumneata, domnule? O haimana, un descrăierat, un bătut de Dumnezeu. Te-am scos de la nec, te aduc în casa mea, îți dau să mănânci, să bei, te îmbrac în bunătate de halat și dumneata vii să mă judeci? Dar lasă-mă în pace, domnule. Dar vezi să-ți treabă, domnule. Care-te de aici? Ieși afară, domnule! Du-te dracului, domnule! Ia-ți iar! Du-te dracului este o expresie perimată și care nu rezolvă nimic. Am vrut să mă duc dracului odată și nu m-ai lăsat. A doua oară n-am poftă să mai încerc. Spune pe șlav, ce poftești? Eu nu poftesc nimic. Dumneata ce-ai poftit când te-ai amestecat în socotelile mele? Cum nenorocitule? Eu te scap de la moarte și... Pardon, n-am cerut asta nimănui. Din partea dumitale a fost un gest precipitat, oarecum indiscret. Nați-o indiscret. Da, desigur, și sper că ai să tragi consecințele. Auzi consecințele? Adică te vei îngriji de soarta mea de aici înainte. Într-o zi poate o să-mi găsesc vocația. Depinde de dumneata. Iar începi? Nu încep, sfârșesc. În pieptul meu crește un val de recunoștință pentru dumneata. Nu atât pentru ceea ce ai făcut, cât pentru ceea ce vei face.
Ce tot spune ăsta? Nu mi-ai dat viață. Cum aș putea să te socotesc altfel decât un părinte? Da, lasă-mă! Stai, dă-te loc! Mamă! Stai, mă! E nebun pe onoarea mea, mă! Cine m-a pus să scoți mintițe din gând? Eu nu mai plec din casa asta. Uite familia mea pe care o visam. Fără mamă, fără tată. Mi-am găsit părinții. Doamne, cât sunt de fericită. Uite ce e, băiatule. Fă bine și caută-ți de treabă. Ai mâncat, ai băut, ce mai vrei? De mâncat câteodată am găsit eu și la alții. O să-ți dăm și un rând de haine de ale dumnealui. Și haine mi-au dat câteodată. O pereche de ghete. Și ghete mi-au dat câteodată. Ei bine, dragă, n-ai vrea să-ți dau toată casa acum? Nu toată casa, numai o dai. Dragule, să facem ceva pentru el. Da, tăticule, da, te rog. Mai ales că tot orașul a aflat de fapt, tata. Mi-au spus jos că nu se vorbește decât de asta. Da? S-au adunat mii, sute și mii de oameni. Vin să-ți facă manifestație cu steaguri și muzică. Bravo! Păi mâine te aleg primar. Bravo! E un tânăr cum se cade. Mulțumesc, domnișoară, ai o inimă de aur. Da, nu putem să-l lăsăm așa. Bravo, da. Bine, frate, bine, să-i facem, nu zic, ba. Dar e vorba, știu eu ce-o fi vrând? Ce vrei, domnule? Ceva oarecum definitiv. Adică cum? Ceva care să mă lege pentru totdeauna de dumneavoastră. De noi? Ce ai vrea? Uite, Cum adică? domnișoară, mi-ar place să o iau de nevastă. Ce? Cum ce aud? Ce? Ai căpia? Ia scoateți gărgăunii din cap. Păi de ce asta a rezolvat toate? Ce bine am simțit cu toți așa în sânul familiei. Da, cum? Să fii de 2 ori tatăl meu. Ce? Tată! Lasă-mă! V-am spus eu că e nebun? Și eu, domnule, dumneata. Cum, domnișoară, și eu care credeam... Ce credeai, nene? Ce credeai? Ți-am un fior pentru fiica dumneavoastră. De altfel și dumneata, domnișoară, mi-ai privit din primul moment cu niște ochi... Ce ochi? Ce? Te-am privit cu ochii mili, domnule. Nu era milă, era altceva. Ți-ai creat obligații, trebuie să tragi consecințele. Noi vorbim aici de o jumătate de ceas și n-am rezolvat nimic. Nu vreți să-mi dați pe domnișoara? Dar nici prin gând nu-mi trece. Domnule, inima fiicii mele e tată. Iubește un tânăr din oraș de bună familie. Dar și eu sunt de familie bună. E aproape logodită. Se poate deslogodi. Foarte bine vă face. Cine v-a pus să mi-l puneți pe cap? Să-i facem ceva, nu-l putem lăsa pe drumuri. Ei, poftim, acum mi s-a urcat în cap. Domnule, te rog, fii rezonabil, domnule. Cum vezi, noi vrem să te ajutăm, nu? Dar nici ce pretinzi dumneata, nu se poate, Stimată doamnă, vă rog să nu mă puneți în penibilă situație de a mă târgui cu dumneavoastră. Cum? Eu în lupta vieții nu pot să mă mai arunc. Dumneavoastră mi-ați dat o clipă iluzia fericirii familiare. Acum mă goniți ca pe un câine. Ce-mi rămâne de făcut? Ce să facem noi? Tăceți! M-ați condamnat din nou la moarte. Bine, am să mă omor. Nu, să nu facem asta. De ce? Pe urma mea, dumneavoastră, o să fie primar, o să fie decorat. Azi mâine să alege și în cameră. Am și eu dreptul la o compensație oarecum echivalentă, nu? Ce faci? Doamna mea, domnul meu, am onoarea să cer mâna fiicii dumneavoastră. Asta nu, orice, dar asta nu. În cazul acesta, revendic locul de primar al orașului. Îmi rup tu capul lui, domnule. Foarte bine. Atunci nu-mi rămâne de făcut decât să iau un pistol din panoplie și să-l zbor pe... Nu, stai! Nu vă speriați. Îl păstrez pentru mine. Un glonte în cap și s-au aranjat toate. Nu se poate! Asta n-are să se întâmple. O să aranjăm noi lucrurile. Da, sigur că da. Bine. Hai, spune ce vrei, spune. Păi, ori mă faceți gine, ori primar. Primar? Păi cum o să te facem primar, nene? Cine ești dumneata? Ești cetățean de-al nostru? Te știe cineva? Ai făcut ceva pentru oraș? Hei, drăcia dracului! Pentru cetățenie scot eu actele necesare. Despre o acțiune socială și umanitară. Când te duci dumneata la pescuit, te faci că ai căzut în apă și eu te salvez. Păi nu e în toate mințile. Atunci, fata. N-ai auzit că e aproape logodită, domnule. Părinții tânărului fac parte din cea mai înaltă societate. Păi ia să mă mai slăbească și părinții tânărului. Până acum făceau moftul. Dar dacă mă răzgândesc eu acum, ce o să mai zic, ai? Ei, uite că m-am răzgândit. Noi mai dau consimțământul și gata. Voie, Jupiter! Iată într-adevăr un gest eroic, social și umanitar. Tată, dragă, n-ai să faci una ca asta. Eu îmi iubesc alesul și dacă mă desparți de el, sunt în stare să mă omor. Mă omor! Ai văzut, Alexandre, ce m-aș... Ai văzut, domnule, ai văzut. Atunci, primăria.
Ascultă, drăguțule, nu te-ai mulțumit să fii consilier comunal, a? Știu eu, ar fi o soluțiune oarecum intermediară. Îți dăm și o odaie la noi. Da? Dacă când se dizolvă Consiliul. Nu vedeți că toate astea sunt paliative? Bine, manifestația. Mai aveți câteva minute. Ori fata, ori primăria, ori revolverul. Vai de mine, pentru numele lui Dumnezeu, uite, bietul meu bărbat se clatină. Ce ai, dragule? Alexandre, stai, frate, liniștește-te, nu ce ești știu, așa emoția, nervos? nu știu, dragă, cine dracu m-a pus. Auzi să mă aruncă în apă. Tu știi că eu n-am fost curajos niciodată. Știu, Uite, dar mă trec sudorile de atâta curaj. Revolverul, fata sau primăria? Ia scoateți-l, nene, de aici. Uite ce e, domnule, ce ne cer dumneata, e imposibil, domnule, mulțumește-te și dumneata cu ce se poate, Păi, nu? sigur. Îți dăm o odaie la noi, masă, bani de buzunar. Haine, ghete, toată viața! Te facem și consilier comunal, hai să fii mâna mea dreaptă. Îți căutăm o fată bună, te însurăm. Da, dacă mă satur aici și vreau să plec. Cu atât mai bine. Chiar mâine mergem la bancă și îți fac o pensie viager. Ți-o trimit unde vrei. Ce zici? Da, este oarecum o soluțiune, nu? Așa, iar. Hai, acum să ne îmbrăcăm, să nu ne vadă lumea în halat. Nu, așa să ne vadă. Dumneata în halat și eu dezbrăcat, simbolul mizeriei. Păi da. Trebuie să faci o impresie puternică A, da. poporului, știi? Da, desigur, Așa, desigur. haide la fereastră, ia-mă în brațe și ține-mă Să te bine, iau în că braț. sunt tot leșinat, știi? Da, bine, hai să mergem, așa. Trăiască domnul Filimon! Ura! Ura! Trăiască primarul nostru! Ura! Vă mulțumesc, domnilor! Vă mulțumesc, domnilor! Vă mulțumesc! Domnilor! Fără mamă, fără tată, nu-l cunoșteam, nu mă cunoștea, s-a aruncat în apă, m-a scăpat. Trăiască eroul nostru, trăiască primarul nostru! Aia zile, ți-a plăcut? Ce emoționant! În sfârșit, acum, la lucru. Îmi dați voie întâi să mă recomand. Eliodor Pac din Fălticeni. Accent n-am, l-am pierdut în culise. Restul cred că n-are importanță. N-are. Îmi pare bine. Alexandru Filimon Podgorean, mare proprietar. Dumnezeu e nevastă mea, Raluca Filimon, născută Stănoiu. Mersi. Domnișoara e fiica mea, Alisa Filimon, născută Filimon. Încântat, să-ți mâinile. Mă rog. Eliodor Pac. Așa. Cum îl împarți? Eliodor Pac sau Eliodor Pac? Sau cum? Eliodor Pac. Eliodor, pauză, Pac. Așa. Am înțeles. Țineți minte și voi. Eliodor Pac. Eliodor Pac! Nu e nevoie. Eliodor Pac a murit. Ce? Da, sigur, eu sunt un nou născut, încep o altă viață, îmi trebuie și un nume nou, nu? Da, sigur, asta e cu totul altceva. Atunci noi vă lăsăm. La revedere, la revedere. La revedere, doamne Filimon. Chestia cu leșin în brațele mele a fost excelent. Așa? Tabloul nostru de la fereastră trebuie să fie făcut mare efect. Poporul trebuie condus prin imagini, Păi domnule. și acum la luptă. Bătălia e aproape câștigată. Trebuie propagandă. Chestia dumitale în primul rând. Consilii comunal? Așa, nu, în Necu. Păi da, cu consilii cum rămâne? Om vorbi mai târziu. Deocamdată recunoști că pe primul plan trece primarul. Cunosc primarele, părintele orașului. Așa, să vorbim întâi de mine. Dumneata ți-am spus, ești asigurat pe toată viața. Casă, masă, îmbrăcăminte, bani de buzunar, de rest o vedeam. Acum propagandă. Discursul de adineauri trebuie repetat. Domnilor, fără mamă, fără tată! Nu aici, prin cafenele. Te duci câte o jumătate de ceas în fiecare cafenea, intri în vorbă cu oameni, le plătești câte o consumație de bucurie că ai scăpat cu viața. Îți dau eu parale. Pe urmă pleci în altă parte. O să te îmbraci cu niște haine de ale mele, cadrilate, știi? Le cunoaște tot târgul. Trăiască, domn Filimon! Uite ce-am ajuns eu dintr-un vagabond păcătos. Vagabond păcătos ar trebui oarecum suprimat. Da. Asta m-ar compromite pentru totdeauna. Ce bă? Nici dumneata n-ai interes să fi scăpat un vagabond păcătos. Ai dreptate. Mi-ai făgătuit o pensie viageră, nu? Vorba e vorba. Precum vezi, mi-a fi foarte ușor să iau banii și să plec. Da. Dar nu pot. Mă simt legat de dumneata, de familia dumitale. Eu sunt mai tânăr ca dumneata, dar am mai multă experiență. Omul sărac trăiește 10 vieți. Un alt om s-a născut. Dă-mi alt nume. Așa. Uite, de pildă, Alexandru Filimon. Alexandru Filimon mă cheam pe mine. Da?
Atunci spune-mi Alexandru Pac sau Eliodor Filimon. Eu sunt un nepot al dumitale. Bună ziua, unchiule, nu mă mai cunoști? Acum picai. Ce te uiți așa la mine? Sunt un fiu al vărului dumitale Accente, care a murit pe vremea războiului și am venit să te văd. Ce mai faci? Mătușara Luca e bine? Verișoara Alice e bine? Suntem cu toții bine, dar mi se pare că dumitale nu prea ție bine. Ba, foarte bine, să vezi. Uite, eu mă duc în oraș, îmi rad bărbuța, îmi tund pletele, mă îmbrac frumos și mă întorc aici cu geamantanele. Ce mai faci, unchiule? Vin tocmai din fundul Moldovei să te ajute în campanie electorală. Mă iei secretarul. Ar trebui să te îmbraci, a început să vie lume. Primește-i tu. A venit domnul Leon. Să aștept un moment. Pețitorii fiii, tatăl băiatului, până acum se lăsau greu. Credea că dacă e farmacist, e mai nobil ca mine, unde sunt podgorean. Acum vine el la mine. Ce spuneai când am înțeles bine? 5.000 de lei. Ce? Toată afacerea. Hainele, ghetele, geamantanul, restul, cred că ajungem. Să-ți dau eu 5.000 de lei? Păi de unde să iau? Păi ce să faci cu ei? Bine ai auzit? Mă îmbrac și mă întorc aici. Eliodor Pac a murit, trăiască Ilie Filimon. Cum, domnule, 5.000 de lei așa dintr-o dată? Nu fug, n-avea grijă. Acum trebuie să primești pe Cuscru. Da. Îmi dai banii în fața lui. Bag de seamă. Ori cu cine vorbește aici înainte să nu o scoți din canal, gaz, apă, electricitate. Da, asta ce mai e? Propaganda electorală. Un viitor părinte al orașului nu trebuie să aibă altă preocupare. Pavaj, circulație, gunoi, salubritate publică. Bată-te să te bată, nu? Poftim, domnule Leon, poftim, domnule. Iartă-mă că te primesc așa, dar vezi, acum un ceas... Știu tot. Felicitările mele. Da, să mulțumesc. A fost un act de mare bravură. Ai onorat nu numai familia dumitale, dar și întreaga urbe. Unde era apa mai adâncă? Eu nu vreau deloc să ies. Cât faci să trag la fundul gârlii, dar m-a apucat de păr, și acum mă doare. Dumneata ești nefericitul? Și acum ce ai de gând să faci? Dumnealui zice că să stau aici când dă de toate. Da. Dar eu nu vreau să stau, eu plec. O haină și o bâtă să mă ferez de câini. O javră, să-mi pline drumurile de câini. Ai suferit mult, nenorocitule, nefericitule. Da, acum gata. Ești de prin locurile noastre? Câmp pe aici, câmp pe dincolo. Dar de ce ai vrut să te omori? De bine ce mi-era. Îți pare bine că ai scăpat cu viața, nu? Pare om de treabă, săracul. Da, păcat că nu vrea să rămâie. E cam tâmpit. Adineauri nu părea. Totuși fapta rămâne o faptă mare. Nu-i așa? Nu-i așa, domnule Leon? Sigur. Ce om să-și fie viața în pericol, sănătatea. El care nu putea să vadă un șoricel. Știi că a și răcit, strănută. Păcat că n-a fost un om mai spălat. O haimana, cam idiot pe deasupra. De o persoană bine era altceva. Sau măcar vreun nenorocit din orașul nostru, mai zic și eu. Dar așa, cine știe ce borfaș. Ascultați-mă pe mine. Nu merita să se arunce în gârlă pentru atâta lucru. Mai bine îl lăsa să moară. Știi vorba aia? Pe cine nu-l las să moară... Nu te lasă să trăiești. Dar eu am să-l las să trăiască, zău, băierule, că e om bun. Nu vorbeam de dumneata, prietene, nu. Atunci să rămână, iartă-mă. Acum plec. Sărută în dreapta, doamne. Așa, ia stai, băiatule, ia stai, să-ți dau nici caiva parale, așa, să-ți dau să ai de drum. Așa. Mulțumesc. Domnule Filimon, am impresia că n-ai numărat ce dai. Ba da. Eu cred că din cauza emoției ești turburat, n-ai băgat de seamă că sunt hârtii de câte 1000. Ba, am văzut, 5 hârtii de câte 1000, 5.000 de lei. N-avea grijă că nu sunt din zestrea fetei. Așa. Ei, acum, Alice, du-te de altă parte, zi-o al vechi. Așa, umblă sănătos. Băi, asta-i, da, ia, hai, umblă sănătos, băiete. Și să ne... Vă las sănătoși. Mă duc și nu o să mă mai vedeți niciodată. La revedere! O sumă considerabilă, domnule Filimon. Fantastică. Auzi, 5.000 de lei unui prins pe gârlă. Ce spuneți, stimată doamnă? Da, știu eu și mie mi se pare mult. Ia. De ce zice Alice? Mult, într-adevăr, mult. Nu. Scumpul meu, domn Leon, Mă rog. după cum o ființă omenească, fiul dumitale, fiica mea, au venit pe lume fără voia lor, din obligațiile civice ale dumitale și ale mele. Nota bene, nu i-am întrebat dacă vor să vie pe lume, după cum atâta dumneata cât și eu.
Suntem datori să le ducem grijă, să le pregătim viitorul până în ziua când vor zbura prin propriile lor aripi. Tot așa nenorocitul de adineauri a fost redat vieții fără voia lui. Nota bene, fără voia lui. Pardon? Dacă știai lucrul acesta, de ce te-ai mai amestecat? Pardon? Lucrul acesta nu-l știam când mi-am riscat viața pentru o faptă umanitară, civică. Mă rog. Asta e foarte frumos din partea dumitale și ar fi fost și mai frumos dacă onorabilul era din orașul nostru. Domnule Filimon, cu toate rezervele mele de adineauri, cu toate că individul salvat de la moarte nu este concetățean al nostru, cu toată opinia mea că faptele curajoase se datoresc în majoritate unei supraexcitări provocate de frică, recunosc împreună cu toată lumea că ai bine meritat de la cetatea noastră prin acțiunea dumitale nobilă, curajoasă și edilitară. Mulțumesc. Fapta dumitale e cunoscut în momentul acesta de toți. Acțiunile dumitale, vorbesc de acțiunile morale, au crescut. Ești un om popular. Apreciind ca și concetățenii mei calitățile dumitale de bun gospodar, apreciind sufletul dumitale ales, inima dumitale curajoasă, știind cât de folositor ai fi orașului nostru, în numele majorității concetățenilor noștri, am venit să-ți ofer un loc în Consiliul Comunal. Pardon, eu candidez la locul de primar. Pardon, la locul de primar candidez eu? Și dumneata. Dar șansele s-au schimbat. Ce vrei să spui? Vreau să spun că fapta mea a făcut să pălească meritele tuturor candidaților. Așa? Vreau să spun că astăzi nimeni nu mai poate să se măsoare cu Alexandru Filimon. De altfel poporul a strigat: trăiască domnul Filimon, primarul nostru. Eu n-am auzit. A auzit toată lumea. Ce are face asta? N-are a strigat. De unde știu eu că nu erau oameni de-ai dumitale? Scumpe domnule Leon, mă jignești. Eu nu te întreb pe dumneata cu ce drept candidezi și nici n-a venit să te trag de haină. Dumneata în numele cui mi oferi un loc? Și ce lucru mare reprezinți dumneata la urma urmină? Eu am fost în permanență în Consiliu, pe când dumneata ai candidat de 7 ori și te-ai ales numai odată. Asta reprezint eu. Îmi pare rău că gestul meu cavaleresc nu l-ai înțeles. M-aș fi mirat. Bună ziua! Domnule Leon, nu trebuie să te superi. Poate că nu vă înțelegeți, ar fi păcat, zău. Dar dumneavoastră ce-ați dorit de la noi, domnule Leon? Stimată doamnă, eu doresc ca soțul dumneavoastră să facă parte din viitorul Consiliu pe care orice s-ar întâmpla, îl voi prezida eu. Gloria populară, cum a venit, așa se duce. Asta voiam să spun. Uite ce este, domnule farmacist. Eu rămân de unul singur. Eu cartel nu fac. Dacă dumneata vrei să figurezi pe lista mea, bine. Dar eu nu mă agăț de pulpana nimănui. Nici eu nu mă agăț de pulpana nimănui, domnule Podgorean. Dumneata spui Podgorean cu dispreț, parcă ai zice Cârciumar sau Zarzavaciu. Dar dumneata de ce mă iei pe domnule farmacist? De ce ți-e rușine de meseria dumitale? Asta nu e meserie să-ți fie rușine de ea, domnule, fiindcă presupune un anumit grad de cultură, de distincții, pe care nu le are toată lumea. Vrei să spui că eu sunt de neam prost, deșghetar și mojică? Dar n-ai auzit ce a spus vagabondul adineauri, că și el e băiat dispițat? Să o retezăm. Îmi pare rău că am călcat în casa dumitale. Și mie îmi pare bine că n-am călcat într-a dumitale. Și nici n-ai să calci. Boda prost, că noi avea nevoie de ceva hapuri, trimiși jupâneasa. Frumos e educaționant, ce zice. Pe mine nu m-a uns nimeni cu vaselină. Asta și vede, unde mi-e pălăria. Vai de mine, domnule Leon, te rog, domnule Leon, nu fi supărat. Alexandre, ce înseamnă asta, Lasă-mă Alexandre? în pace cu coară. Parcă eu nu știu unde bate dumnealui. Scoalte tu să stau eu. Filimoane, băiete, tu ești omul zilei. Eu vreau să fiu primar. Tu te-ai aruncat în gârlă, eu vreau să stau în fruntea bucatelor. Dă mie voturile tale, că de nu nici eu nu-ți dau băiatul. Asta e. Da, dar nu se poate. Nu, domnule Leon, iartă-l, nu știe ce spune. Ce înseamnă vorbele astea, tăticule? Da, doamnă, dacă a pus punctul pe ei, așa e. Păi vezi că e așa? Eu n-am venit aici să tălcuiesc fericirea copiilor noștri. Dar admiteți și dumneavoastră că trebuie să am și eu ceva în schimbul băiatului meu, nu? Dar ce, fetița mea nu va ajunge? Averea mea nu va ajunge? Vrei să-ți dau și primăria de zestre? Nu o dai din buzunarul dumitale. Și apoi știi una? Copiii se iubesc. Poți le pasă de voia dumitale sau a mea. Asta să spui pentru dumneata. Fiul meu nu va trece niciodată peste voința tatălui său. Să fii sănătos, găsesc eu alt genere. Tată, ți-am spus că nu trebuie să te gândești la așa ceva. Eu pe George îl iubesc și nu pot trăi fără el. Așa, domnișoară, așa. Fii dumneata mai cu inimă decât el, mai cu minte. Înțelegeți, doamnele mele, că după 7 consilii comunale eu nu pot renunța la încununarea carierei mele administrative, fiindcă i s-a năsărit dumnealui să fie primar. Astăzi dimineață nici nu se gândea. Ba, mă gândeam. Da, dar nu avea nicio speranță. De unde știi dumneata? Păi, dă-ți cuvântul de onoare că aveai vreo speranță. Pe cuvântul de onoare nu mi-l dau eu cu la cu două. Păi vezi? Și apoi recunoști că pe lista mea figurează personalitățile cele mai importante. Recunosc, da. Recunoști că lista dumitale e cea mai slabă?
Că te-a refuzat toată lumea din oraș și că n-au primit să candideze decât niște ceaprazari și paracliserul. Așa o fi, dar s-au schimbat lucrurile. Acum nu mai ai dumneata nicio speranță. Dacă aveai, nu veneai aici cu paricul. Mă rog, ce să mai discutăm? Vremea trece. Dacă ții la fericirea copilei dumitale, bine. Da ori ba? Ba. Ce înseamnă ba? Înseamnă că nu e da. Cum vine asta? Vine așa că nu știu de frică. Familia una, politica alta. Să nu le amestecăm. Foarte bine. Refuz? Ba bine că nu. Atunci, doamnă, te rog să consideri aprobarea mea de adineauri ca nulă și neavenită. Acesta e ultimul meu cuvânt. Domnule Leon, Alexandre, mai... Mă rog, ați spus ceva? N-am spus nimic. Atunci, adio. Adio și n-am cuvinte. Tată, ce faci? Stai, domnule Leon. Stai, Alexandre, nu se poate, Alexandre. Dacă ții la mine, dacă ți iubești fetița, singurul nostru copil, n-ai să faci una ca asta. Ia lasă-mă în pace, frate. Destule griji n-ai dat adineauri, nu ne mai supăra așa acum. Nu l-ar mai fi adus Dumnezeu pe vagabondul ăla. Ce-ți trebuie ție primărie? Asta cere bătaie de cap. Te-ai lăsat de negustorie, de toate, ca să te odihnești, nu? Și păi, între noi fie vorba, dumneata nici prea sănătos nu ești. Știu eu ce spun, las. Dar ce, m-ai căutat dumneata vreodată? Nu te-am căutat, dar adu-ți aminte că ai făcut oarecare rețete la mine. Doctorul nu ți-a spus nimic, dar îți spun eu acum. Ce? Stai prost cu inima. Da, caută-ți treabă. E sfatul unui vechi prieten. E sfatul rudei dumitale de mâine. Tăticule, dacă m-ai iubit vreodată, dacă ții cât de puțin la fericirea mea și la sănătatea dumitale, tăticule, renunță, te rog, renunță, tăticule. Rămâi între noi, venerat de toți, iubit de familia ta, de familia domnului Leon. Sunteți toți trei împotriva mea. Eu sunt singur. Pot lupta cu un oraș întreg, dar nu cu femeile din casa mea. Haide, Alexandre, dă domnului Leon răspunsul care trebuie. Și mâine să ne pregătim de logodnă. De când aștepți tu ziua asta? Ai spus că va fi cea mai frumoasă zi din viața ta. Frumoasă, nu zic ba. Dar de acum un ceas cea mai frumoasă zi mi se părea ziua când voi fi primar. Domnule Leon, Da. nu e așa că dumneata ca primar ai să stărui la București ca să fie decorat, nu? Da, cu o condiție, să-mi facă propagandă, să meargă cu mine peste tot. Să-ți fac și discursuri pe deasupra. Te uită, domnule. Ia uite-te, domnule, ia te uită. Hai, tată dragă, spune da, ca să mă liniștesc și eu, tăticule, te rog. Da, ca să fiu și eu mulțumită. Eu, tovarășa ta credincioasă de o viață întreagă. Știi că eu nu te-am sfătuit rău niciodată. Alexandre, hai, băiat. Bine. Dar voi nu știți ce-mi cereți. Cea din urmă dorința mea, cel din urmă vis. N-aveți inimă, zău, n-aveți inimă. Ce? Dar ce s-au... Bună ziua, unchiule! Auzi, că nu e voie să intru. Să mă Andrea Luca. Bonjour, verișoara Alice. Unchiule, dragă unchiule. Dar ce vă uitați așa la mine? Sunt eu, Iliuță, nepotul dumneavoastră. Vin tocmai din fundul Moldovei. Doar nu m-am schimbat așa în 3 ani de când nu ne-am văzut, a? Iliuță, bată-te, norocul să te bată, bă. Vin încoala, neni, tu în brațe, E feciorul răposatului meu, văr, Accenti Filimon. Ce vânt te-a adus aici? Cum n-ați primit scrisoarea mea? Alexandre, dar nu ne-ai vorbit niciodată de dumnealui. Ați uitat voi, Se poate, tanti. Dar ne-am văzut și acum 3 ani la București. N-am fost și la cofetărie pe Calea Victoriei. Verișoara Alice, parcă o văd. Am mâncat 2 trigoane și un cataiș. Așa, cataiș. Nu mi-aduc aminte. Parcă astea-s lucruri să le ții omul minte. Dar ce-am auzit în oraș, unchiule? Spuneau că ai omorât un tigru furios. Eu? Ai străpit o balenă turbată sau așa ceva. Aș da de unde? Îți spun eu. Vorbea lumea când am cerut adresa dumitale. Ce, domnul Filimon, vitează, primarul nostru, cel mai curajos om din lume? N-ai omorât un tigru? Dar de unde, tinere, de unde? A scăpat un pârle de vagabond. Mai bine îl lăsa dracului să se nece. Ce mai faci, domnule Leon? Dar de unde mă cunoști? Că nu ești dumneata domnul Leon, farmacist? Te știu din fotografie. Mi-a trimis unchiul la Faticeni. A scris că ești omul cel mai impozant din județ, că grozava vrea să-ți fie cuscru. Fiul dumitale e bine? Îl știi și pe el? Tot din auzite, băiat șarmant. Era vorba să se logorească cu Alice, s-a făcut? Aproape. La bonheur, pe când nuntă? Stai, Iliuță, dragă, că mai e o încurcătură. Să descurcăm, unchile, că de-aia am venit. Apropo, unde stau eu? E vreun hotel bun în oraș? Ce bă, te-ai prostit? Cum o să te duci la hotel? Stai la noi, așa. Ia să-i pregătească o
odaia mosafirilor. mersi, Alice, unchiule. spune tu, puiule, să-i urce geamantanele. Ai, ce frumoasă te-ai făcut, verișoară, Alice. Mare noroc, domnule Leon, pe fiul dumitale, Paros. Nu-l cunosc, dar bravo lui. Da, unchiule, nu mi-ai scris că te-au ales primar. Stai, mă, că nu s-a făcut încă, mă. Atunci de ce spunea lumea în târg, domnul Filimon, primarul nostru? Să vezi, eu am scăpat azi dimineață de la moarte un nenorocit care se neca. Lumea afla și cum se știe că sunt candidat, și m-a și uns primar. Da, ca și cum ar avea asta vreo legătură cu primăria. Pardon? Așa, să vezi ce e, Iliuță. Mi se pare că o să renunț la candidatură, știi? Dar de ce? Păi, uite, familia mea și cu domnul Leon zice că să-l punem pe dumnealui în locul meu. Păi, așa că eu... Dar de ce să-l punem pe dumnealui? Tinere, eu sunt un candidat mai vechi, am fost în toate consiliile comunale. În cazul ăsta să te mai odihnești, să mai vie și alții. Mai spune dumnealui că stau prost cu inima, că nu trebuie să am emoții, să umblu după voturi. Las că umblu eu, că n-am altceva de făcut. Tinere, chestia e închisă. Dumneata, tot ce poți face e să ne însoțești în propaganda electorală și să susții lista mea. De altfel și unchiul dumitare va figura pe lista mea. Îl vom face consilier comunal. De ce arăți, mă? Astea sunt glume, n-am venit de-aia tocmai de la Fălticeni. Eu vreau să am un primar. Ai fi vrând dumneata, dar nu se poate. Să vezi ce e, dragă Iliuță. Domnul Leon spune că dacă nu-i dau logul, nu mai consimte la căsătoria fiului său George cu Alice. Ce? Asta e curat șantaj. Tinere, măsoară-ți cuvintele. Spune-mi de altfel. Domnule Iliuță, Mă iei cu domnule, acum tantirea Luca se poate. Păi, dragă nepoate, astea sunt chestiuni de familie. Dar care... cine, eu nu sunt din familie? Tata a renunțat la primărie. Cum? Ai renunțat, papa? V-am spus eu că renunț? N-ai spus că e cel din urmă vis? Că n-avem inimă, că... N-aveți inimă, dar asta nu înseamnă că am renunțat. De ce nu spuneai așa, domnule Filimon, ca să nu mai pierdem vremea? Am impresia că am căzut într-un complot. Dar nu te las eu, unchiule, n-avea grijă. Dar cine ești dumneata, domnule? Cine te întreabă pe dumneata? Vocea sângelui. Am onoare să te salut. Cu dumneata n-am sfârșit, să știi. Ei, aș? Fiul meu va veni să-ți ceară socoteală. Cunosc toate armele. Pistolul, spada, floreta, duelul american plus în negru. N-are decât să aleagă. Ce impertinență! Ascultă, domnule farmacist, dacă n-ai fi socul verișoarei mele... N-am să fiu niciodată. Hai să fii, că dacă nu, al dumitare fie o pățește. Ori se însoară cu Alice, ori rămâne lat pe teren. Iar dumneata, unchiule, ori te alegi primar, ori te dezmoștenesc. Salutare! Salutare, umbră veche! E extraordinar! Dar asta e ceva nemaipomenit. Eu nu tolerez așa ceva în casa mea. E nemaipomenit. Mefistofeles! Hai, verișoară, spune și meta cupletul și fă-ți o ieșire triumfală. Te rog să nu glumești cu mine. Cu viitorul meu să nu te joci. Casanova! Ce dracu făcuși, mă, Iliuță? Lasă, unchiule, că se aranjează toate. Dumitale ți-a venit norocul pe gârlă ca Moise la fata faraonului. Mi-a fi venit mie norocul pe gârlă, cum a venit Moise, dar deocamdată mi-ai făcut numai încurcătură. Domnul Leon supărat, nevastă mea supărată, fata supărată. Ei, cum le descurcăm? Foarte simplu. Dumneata ai dreptate, deci lucrurile trebuie să iasă cum vrem noi. Da, spune mai bine ce-ai făcut cu hainele vechi. Vrențele? Le-ai dat foc să nu dea cineva peste ele? Le-am ascuns. Nu se știe dacă nu o să mai am nevoie de ele vreodată. Le-am ascuns bine la un loc cu grimele mele, cu perucile și cu bărbile false. Când mi s-o urât cu binele, în 5 minute mă deghizez iar în vagabond. Ai văzut nevastă mea, domnule? Cum a spus farmaciusul că nu-și mai dă băiatul, așa sărit la mine să mă las de primărie. Asta nu, îmi rup tu capul. Bine, băiatule dragă, și eu zic nu. Dar dacă mă aleg primară, ce dracu fac? Că habar n-am de meseria asta. Parcă el sau habar. Bine, dar cum rezolv eu lucrurile? Prin soluții definitive. Iar o iei în glumă. Fiindcă lucrurile sunt prea triste, par eu vesel. Bine, dar mai sunt și altele. Poporul trebuie condus prin imagini. Fantezia populară vede pe primar sub forma unui măturător cu joben. Dacă mai cere și economie la apă, a dat maximum. Să ajungi mea primar, că pe urmă înveți ce e aia. Parcă spițerul știe mai multe. Păi a fost în 7 consilii. Îl batem cu propriile lui arme. De 7 ore ai fost consilier. Ce-au făcut cele 7 consilii ale dumitale? Știi că el de când candidează nu mai e spițer, nici farmacist. E farmacian. Așa, e mai distins. Să te faci și meta din podgorean, podgorist. Ei, și acum hai în oraș să te vadă lumea, să te felicite. Așa. Da, bagă seama. Da. Foarte modest. Numai succesul zgomotos. Gloria trebuie să fie tăcută. Așa, da, singur? Nu, mergem împreună. Mă recomand și pe mine. Nepotul meu, Iliuță Filimon. Trăiește la Fălticeni, dar l-am chemat aici să fie folositor orașului natal. Așa. Ești născut aici? Pe da unde?
Păi, parcă spuneai... Ăla e vagabond. Ilie Filimon s-a născut aici. Numai că în loc să fi venit pe lumea azi, am venit acum 30 de ani. Găsim noi doi martori care să ateste. Primul act de naștere ca părinte al orașului mi-l faci mie. Cum, mă, băiete, mă, să debutezi printr-un fals, mă? Să fie ăsta primul fals din actele primăriei. Și apoi ce, e fals că exist, că m-am născut, că am 30 de ani, că port un nume pe care nu l-am furat nimănui? N-am spus asta. Vedeți? Aici unde se adună opinia publică? N-am înțeles. Unde se țin sfaturile în orașul ăsta? La bărbier, ca pe vremea romanilor, sau în fața bisericii ca în Evul Mediu? După o oră. Acum găsim lumea în piața platanilor, între biserică și bărbier. La cafenea? Exact. Atunci să mergem. Poftim, domnule George, poftim. Poftim, domnule George. Da. Dar ce ieșați? Încotro! Nu încă, domnilor. Am o explicație cu domnul. O explicație. O explicație. O explicațiune. Dar ce intrare asta triumfală? Domnule, eu sunt George Leon, licențiat în drept, avocat, fiul domnului... Farmacian al urbei. Încântat. Mă numesc Iliuță Filimon, fiul operelor mele. Da, și nepota domnului Filimon, știu. Aș dori să mi se spună. Pardon, un moment. Este inutil să ținem atâta lume în picioare. Poftim, tante, stai, te rog. Alice, stai jos. Unchiule, nu se mai pierde vremea pe aici. Te așteaptă opinia publică. Așa e, da. Hai, că viu și eu acum. Alexandre, ar trebui să stai și tu puțin. Da, tăticule, e foarte important. Inutil. Alexandre, familia trebuie să treacă înaintea oricui. Așa e, desigur, familia e baza societății. Pardon, înainte de familie, societatea. Așa e, vox populi, vox dei. Papa, trebuie să le murim. Stai, unchiule, vino cu... Alexandre, n-auzi? Lăsați-mă, frate, îmi pace, ce mă tot întindeți așa, frate? Eu am treabă. N-am vreme de pierdut, sigur, unchiule, bravo, așa. La revedere, unchiule. La cafenea, la revedere, scumpă familie. Uite, eu nu știu, eu nu mai înțeleg nimic. Poftim, a plecat. Domnule, voiam să știu... Dumneata ești scumpul nostru George. E serios, Noi moldovenii am rămas de la Ștefan cel Mare cu pupatul. Îmi place verișorul Alice să străiască. Atâta numai că din pricina dumitale căsătoria e compromisă. Cum se poate? Și eu care țineam atât. Da, domnule, compromisă. Da. Dumneata ai insultat pe tatăl meu. Eu? Da. Pe venerabil domn Leon, pe omul cel mai important din județ. Da. Dumneata. Nu se poate. Dar ce am spus? Umbră veche. Umbră veche? Da, salutare, umbră veche. Păi asta nu e o insultă, e un vers clasic. La noi, la Fălticeni, când îți spune cineva salutare, îi răspunzi salutare, umbră veche. E un obicei studențesc, ca la Heidelberg, un fel de gaudeamus igitur. Ce? Puțin îmi pasă mie de obiceiurile dumneavoastră. Eu știu că ai avut față de tatăl meu o atitudine insolentă și am venit să-ți cer... Satisfacțiune? Da. Menții propunerea bătrânului? Vrei să ne batem? Da. Ori scuze, ori duel. Eu scuze nu cer! Alege armele, sabia, floreta, pistolul, ia din panoplie, poftim, ia sabia, ia pistolul, ce vrei, numai decât, aici, la o parte, domnul, la o parte, domnul! Ce înseamnă asta? Domnul vrea să se bată, lăsați să spele onoarea familiei, nu? S-ar mulțumi cu o explicație, Da, cu o explicație. Te-ai mulțumit cu explicație? Desigur, eu... Bine, bun. Scumpele mele, doamne, aș dori să ne lăsați singuri. N-aveți teamă, nu îi se întâmplă nimic. Da. Vă rog, bine, vă da. rog foarte mult, treceți din Domnule George, ai grijă. Poftim, verișoare, treceți. Aștept explicațiile dumitare. Ascultă, dragă George, tatul ăsta e antipatic, mă. Spune drept, ce tot umblă el să vă puie bețe în roate? De ce nu vă lasă să vă luați? Nu-i dă nimeni votul, mă, că e antipatic. Întâi prin meserie. De câte ori n-auzi, cine drămuiește așa, nene, parcă ai fi spițer. Sau lasă, dumne, că ai pus niște prețuri. Sau toarnă cu coană, cum se cade că nu suntem la spițerie. Un farmacist nu e răsfățat ca o primadonă sau ca un campion de box. Pe urmă, Leon e și scorțos de felul lui. A venit aici mândru, a pus condiții, ori renunț la primărie, ori nu-ți mai dau băiatul. Dar ce ești tu, mă, să te precupețească așa? Păpușă, piramidon, siminichie? Cum, frate? Așa a spus? Da, și de-aia mi-a sărit și mie muștarul de-am strigat salutare, umbră veche. Știi că la noi la Fălticeni asta e o insultă gravă. Ce vezi, el nu mi-a spus toate astea. Zicea că te-ai repezit așa, deodată la Dar el. ce am eu cu el, nene? Eu voiam să vă luați și atâta tot. Ce-i de vină bietul omul ăsta? Nu fiindcă mi-e unchi. Ce-i de vină biata Alice, o bomboană de fată și te iubește, știi? Spunea că se omoară. Ce ești tu de vină fiindcă lui tata Leon s-a năzărit să fie primar? E o veche ambiție. Bine, mă înțeleg, dar tocmai aici să o plaseze. Altceva nu putea găsi. Ce? Păi, să-l facem prefect de județ, deputat, senator.
Dragă, eu îți vorbesc ca un om din generația mea. Filimon trebuie să iasă primar. Nu mai poate întrece nimeni în popularitate de când s-a aruncat în gârlă. Lui Leo nu i-a venit încă rândul ce mai încoace încolo. Să aștepte. Da, ai dreptate. Îți spun drept că nu mai are șanse. De-aia e furios. Ia spune. Într-o jumătate de ceas au venit vreo 3 inși la el să-și retragă candidaturile. Da, trec pe lista lui Filimon. Ce spuneam eu? Bietul unchiul, dacă asculta pe Leon și trecea pe lista lui, își pierdea alegătorii. se curățau amândoi. Ieșea paraclise. Ce soluție ai? Vorba e vorba? Vorba. Bun. Te duci la domnul Leon. Îi spui că nu mai are nicio șansă și să fie fericit dacă primește Filimon pe listă consilier comunal. Pe urmă, la alegerile de cameră, îmi iau eu angajamentul să scot deputat. Și la mine să știi că vorba e vorbă. Admirabil. Adresa, mă, să fie energic. Nu-ți dau consimțământul. Sunt major. Sunt major. Te dezmoștenesc. Dezmoștenesc. Am să muncesc. Ești un mizerabil. Nu sunt un mizerabil, tăticule, fiindcă voi lupta să fii deputat. Și acum să spun, tot ce vei face să aibă aerul că vine de la dumneata, nu de la mine. Asta o să-ți dea mai mult prestigiu în fața familiei, știi? Tăcere. Vin cu coanele. Din duelul nostru am ieșit zdrobit. Salutăm sexul frumos. Poftiți, am scăpat teafă. Ce s-a întâmplat? Ce trebuia? Domnul și-a cerut scuze. E adevărat? Da, n-a avut încotro. Explicațiile pe care ți le-a dat au fost suficiente? Da, mi-a spus că are o deosebită stimă pentru papa, că n-a vrut un singur moment să jignească și că de aici înainte... Etc. Îmi dați voie să plec? Aș vrea să-l întâlnesc pe unchiul. Poate să plece? Poate să plece? Da. Poți să pleci. Dar știu că l-ai pus cu botul pe labe. Așa-i trebuie. Ba bine că nu. Ne-a încurcat toate socotelile. Dacă nu venea el, tata era convins să renunțe. Și până acum aveam și consimțământul domnului Leon. Dar lasă că și tata prea exagerează. Crezi? Păi, desigur. În definitiv, ce a făcut el nu prea e elegant. Să pune condiții, să amestece alegerile comunale cu nunta noastră. Vezi? Avea dreptate papa când i-a spus. Una e familia, alta politica. Și pe nici eu nu sunt păpușe, dragă, să mă însor sau să nu mă însor după cum îi vine lui la socoteală. Păi așa Slavă, domnule, sunt major, licențiat în drept, avocat. Îmi place că vorbești așa. Eu am avut același curaj. Întreabă pe mamă. De câte ori nu le-am spus? Nu renunț la George. Orice s-ar întâmpla, nu renunț. Pentru fericirea noastră, scumpă Alice, sunt gata la orice, să trec peste orice. De ce plângi, Mada Filimon? Sunt fericită, dragii mei. Văd într-adevăr că vă iubiți cum se iubea pe vremuri. Ah, ce frumoasă e dragostea. Doamne, Filimon. Așa ceva nu se mai vede în ziua de azi. Cunosc ce înseamnă respectul datorii părinților, dar dacă papa se împotrivește... Acum cred că nu se mai împotrivește. Noi am renunțat la primărie. Ba deloc! Conoalecu trebuie să se aleagă și tata să mai aștepte. S-ar putea una ca asta? De ce nu? Ar vrea domnul Leon să renunțe? Îl privește. Am să-i spun și lui de altfel. Tata e jos, așteaptă rezultatul duelului. Dacă l-au venit, e cea mai bună ocazie să lămurim toate. Da, foarte bine. Poftiți, domnule Leon. Poftiți, domnule Leon. Poftiți. Sărut mâinile. N-am vrut să urc înainte. L-am văzut pe tânărul ieșind de aici. Bravo, copilul meu, bravo. De ce bravo, papa? Domnul nepot mi-a tras un salut până la pământ. Se vede că ai fost drastic, nu? Să-ți spună, dumnealor. Da, l-a luat repede. Ori îți cer scuze, ori ne batem în duel. Așa, și verișorul ce-a spus aici? Și-a cerut scuze, nu? Că n-aveam cod. Da, bine că nu. Cum rămâne atunci cu sabia, floreta, pistolul, mitralieră și toate armele cu care se lăuda? Bazme. Silențium! Cu domnișorul ăsta eu n-am terminat încă. Vă rog să nu vă spărați, vă e rudă, știu, dar demnitatea mea... Nu e nicio supărare, domnule Leon. Ce fel de rudă? Că nu l-am văzut niciodată. Cunosc eu felul ăsta de rude. Silențium! Papa nu mi-a vorbit niciodată de un nepot din Moldova. Ne-am pomenit cu el din senin. Spunea că ne-am văzut la București acum 3 ani, că am fost pe calea Victoriei la o cofetărie. Se poate, dar eu nu ți-o minte. Și apoi mie nu-mi plac trigoanele. Trebuie să fie o farsă. Bun, concordă. Cum ai spus, papa? Silențium, o să vedeți. Tu ești totdeauna misterios, papa. Nici când ți-ai alcătuit lista nu m-ai consultat. Dar de ce să te consult? Fiindcă am și eu ideile mele, relațiile mele. Îți puteam da un sfat. Ia uitați-vă la el, cine să-mi dea sfaturi. Nu râde.
Dumneata prea mă socotești copil. Păi lucrurile s-au schimbat în orașul nostru. Generația nouă se ridică. Reputațiile vechi au început să se uzeze. Bagă de seamă. Ce, mă rog? Bagă de seamă să nu faci o imprudență. Adică? Adică să pui listă separată, să-l combați pe domnul Filimon. O să cădeți amândoi. Nu are decât să vii pe lista mea alături de toți fruntașii orașului. E sigur de ei? Ce vrei să spui? Mi-e frică să nu te lase. Ascultă, tinere, mi se pare că ridici nasul prea devreme. Dragă papa, nu mă lua așa, știi? Te rog. N-ai nicio șansă. Toate simpatiile mers pe domnul Filimon. Iată realitatea. Te iei bine cu viitorul socru, da? Te cam grăbești. Eu nu mi-am spus ultimul cuvânt. Domnul Filimon, doamnele de asemenea cunosc condițiile mele. Uite ce e, dragă papa. Pe mine să mă scoți din combinațiile dumitale. Căsătoria noastră e una, politica dumneavoastră alta. Asta o spui tu. Am spus-o și eu tatălui meu, domnule Leon. Pe noi nu ne privesc toate lucrurile astea. Adineori am fost de partea dumitale, voi continua să fiu de partea dumitale. Dar noi nu suntem obiecte de compensație. Nici eu, nici George. Da. A trebuit să-ți iasă din cap că ne mai poate despărți ceva. Hotărârea noastră e luată, fie ce-o fi. Așa. La urmă urmii, ce sunt eu să mă precupețești așa, domnule? Da. Păpușe, piramidon, siminichie. Cunosc eu demonul rău care a intrat în casa asta și v-a săpăcit pe toți. Om să-l descânt, eu n-avea grijă. Că despre tine, fiul meu, ai să-mi plătești scump această răzvrătire. Nu m-a răzvrătit și n-am ce să plătesc. Îți interzic această căsătorie. Cum? Te uită. Treaba dumitale. Sunt major. Am să te dezmoștenesc. Am să muncesc. O să muncim. Nu o să fie nevoie. Bine. Zestrea fetii mele le ajunge să trăiască și la București. Auzi? Da. Să plecați copiii mei. Da, să plecați din târgul ăsta unde ați avut numai supărări. O să plecăm. Nu sunt pentru voi toate cancanurile astea doamnă provinciale, toate ambițiile, toate prostiile astea. Merci. Merci, madame Filimon. mă rog. Merci. Și dumneata Și eu. acum v-a fermecat pe toți nepotul din Moldova. Doar silențiu, am eu ac de cojocului. Înțelege, dragă papa, că dumneata ai și o meserie antipatică. Nu? Ce? Un farmacist te privi cu răceală, cu ostilitate. Meseria asta antipatică te-a făcut pe dumneata, domnule avocat. Simpatice, domnule avocat. Până diseară toți candidații au să te părăsească. Nu vei putea lupta singur. Singur. Și am să ies învingător. Da. V-ați pus toți în contra mea. Îmi scontați prăbușirea, dar vă înșelați amar. Domnul Filimon e prin oraș, primește felicitări cu nepotul domniei sale. E glorios, fericit. Silențiu, o moarmă teribilă. Frumosul vis a ținut destul. În curând va veni deșteptarea. Vrăjitorul va fi demascat. Știi că verișorul și-a cerut scuze. A spus că te estimează foarte mult, că altă dată... De altfel singur ai mărturisit că te-a salutat până la pământ. Ce mai? Vezi, acum pot chiar să spun. Știi ce planuri are, tăticule? Vrea să te facă deputat. El pe mine? Da. Ai, în fine să râd. Te găsește omul cel mai imposant din județ. Am impresia că a mai făcut mulți parlamentari în viață. Susține cu drept cuvânt că deocamdată primar trebuie să fie domnul Filimon. Așa. Dumneata vei fi al doilea pe listă și pe urmă toată activitatea ne-o consacrăm ca să te scoatem deputat. Nu spui nimic? Fluieri. Treaba dumitale. De altfel, înțelege-te cu el. Uite că l-aud venind. Salutăm întreaga familie, prezentă și viitoare. Ești bine dispus. Cum să nu fie când tot orașul sărbătorește ca pe un erou? Nu mai spune. Te-o fi sărbătorit și pe dumneata. Domnule Leon, știi că dumneata semeni cu Ibsen? Leit capul lui, nu știam de unde să te iau. Mersi de comparație. Ibsen ăsta a scris romane cu detectiv? Nu, hai, păcat, ar fi avut ocazia. Silențiu. Întreabă cum a sărbătorit orașul, să vezi, întâi a fost manifestația cu muzica acasă. Dar știm când a strigat poporul, trăiască primarul nostru. Grozavă manifestații, domnule, Da. care cum mă vedea pălăria, la un colț iat un grangur. Nu ți-l spun fiindcă ție prieten. Scumpe nene Filimon, n-ai avea vreun locșor pe lista dumitale, că nu mai candidezi dincolo. Auzi, dumneata, dincolo era lista mea. Cam așa, fac 2 pași, altul. Tot de pe lista dumitale. Ia te uită, frate. Când să ajung la cafenea, ia ca altul. Bravo, coane ale coane, fapta dumitale și așa și pe dincolo, la urmă. Nu mai candidez unde știi, viu cu dumneata dacă mă iei. Auzi, dumneata, frate, ce de mai istorii. La cafenea s-au sculat cu toți în picioare, au venit spre mine cu mâinile în sus, răstrunând scaunele. Ieșeau oamenii din prăvălie. Toate ferestrele aplaudau. Ia te uită, domnule, ce bucurie pe târgul nostru, fiindcă a făcut baie o haimana. Poftim?
Cine știe ce borfaș a dus de vânturi. Un nenorocit care și-a pierdut mintea, s-a aruncat în moarte și pe care dumnealui l-a redat vieții cu prețul vieții. E un gest pe care nu-l poate face oricine. Pe dumnealui l-a sărbătorit lumea, nu pe vagabond. Da, pe atât mai lipsea. Cel care a trecut n-are nicio importanță, rămâne gestul celui care a rămas. Bă, eu cred că are importanță. Una e să ceri voturile oamenilor fiindcă ai scăpat pe un om de treabă și alta să redai societății un element primejdios. De ce primejdios? Pentru că poate să facă și mâine ce a făcut până ieri. Și până ieri ce a făcut? O escrocherie aici, o spargere dincolo, o crimă. Nu e adevărat! De unde știi dumneata că nu e adevărat, a? Și dumitale, cine ți-a spus că e adevărat? Dumneata vrei să compromiți un nefericit ca să lovești în dumnealui? E un procedeu foarte elegant, n-am ce zice. Papa, fără dovezi nu poți arunca bănuiala asta. Și nu e frumos să mai spui și altora. Dumneata vei fi micșorat, nu alții. Continuă, băiete, continuă, eu te ascult. Trebuie să renunți la orice campanie. Și dacă vreau să lupt acum alegându-mi armele pe care le cred eu necesare, cine o să mă oprească? Eu, domnule Leon, pentru obrazul nostru, pentru fericirea copiilor, nu trebuie să ajungem acolo cu prețul acesta. Nu vreau să te mâhnesc. Văd că ții mai mult la blestemata asta de primărie. Poftim, eu renunț și pace. Dar să ajungem de râsul lumii... Și eu vă spun că dacă renunți dumneata, domnul Leon tot nu se va alege. Așa e, tată. Ai rămas singur. S-au retras toți de pe lista dumitale. Nu mai încerca. Și eu vă spun că se vor întoarce toți când voi afirma că omul scos din apă e un individ periculos, autor de spargeri și de crime, condamnat de câteva ori, urmărit de poliție, încolțit de jandarmi. Minciună! Minciună! Nu e minciună! Iată-mă, demonic, mii de bombe. Și acum încă o întrebare, domnule. Cunoște expresia la englezul român? Nu. E firma negustorilor de haine. Mă înțelegi, acolo unde se îmbracă oamenii când își schimbă zdrențele. Și asta? Iată-mă, satanic, mii de trăsnete. Tată, nu înțelegem nimic. Ce e asta? Silențiu. Așadar, reluăm. Vagabondul de care e vorba a fost recunoscut. Și unde e acum? Unde e acum? A fost arestat. A mărturisit tot. Asta e bun. Domnii mei, domnilor, nu vi se pare ciudat atâta haz? Poate că n-ai fost bine informat, domnule Leon. Poate că a fost arestat altul. Vagabondul salvat de domnul Alexandru Filimon nu poate să fie în momentul acesta la poliție. Poate că știi dumneata mai bine. Le fac pariu, mergem acolo toți și dacă îl găsești... Inutil, poate că mă înșel, sigur. Dacă domnul din Moldova e atât de sigur, trebuie să știe ce vorbește. Vezi? Ai confundat, ai fost greșit informat. Da, am fost greșit informat. Vagabondul nu e la poliție, nu. E în casa asta, în odaia asta. E domnul avocat Ilie Filimon, nepotul de la Fălticeni. Ce semnează asta? Mai strici și acum minciună. Ai amuțit. Farsa a ținut destul. Tot mai semăn cu Ibsen, tinere. Salutare, umbre veche. Și acum aveți cuvântul. Tăceți? Parcă ați picat din cer. Haide, domnule George, vorbește. Dă-mi sfaturi. Domnișoara Alice, doamna mea, cum vă simțiți de partea cealaltă a baricadei? Și dumneata, onorabile părinte al orașului, nu te știam așa de meșter în ghidușii electorale. În casa mea așa rușine, vai de... Domnule Filimon, dar ce însemnează comedia asta? Mă învățase să te cunosc ca pe un om întreg și acum... Și dumneata, domnule, cine ești? Ce cauți aici, domnule, ce vrei? Chiar așa, te rog să te explici. Ai venit aici nepoftit de nimeni, ca un vârtej. Ai răsturnat toate planurile noastre. Ne-ai amestecat în lucruri care nu te privesc. Ai compromis în ochii noștri pe tatăl meu. Îl arunci batjocorii orașului. Și acum taci. Unde ți-e verba de adineauri? Haide, vorbește, spune, ce cauți? Cine ești? Ce vrei? Cine ești? Cine ești, domnule? Cine ești? Sunt omul care a văzut moartea și a cunoscut prețul vieții. Voi nu știți cât e de frumoasă viața. O risipiți în nimicuri, treceți pe lângă ea, o otrăviți cu prejudecăți, cu ambiții neroade, umblați după bani, după situații, vă pândiți unii pe alții și vă făuriți singuri chilii de temniță. Nu m-ați înțeles.
Lăsați-mă să plec. Mă cheamă viața, libertatea. S-a dus. Frumos, foarte frumos. L-ați lăsat să plece. Ce era să facem? Să-l opriți, să dea socoteală. Socoteală cui? Ce ți-a făcut? Ce rău ne-a făcut? Cui a făcut vreun rău? Noi ne-am repezit adineauri la omul care s-a dus și văd că el avea dreptate. Ce vrea el? Să fim mulțumiți cu toții. Eu să mă însor cu Alice, dumneata să fii primar, dumneata să te alegi la cameră. Dar ce, are el mandatele în buzunar? Parcă dumneata ai în buzunar primăria. Toate se cuceresc prin luptă. Vom lupta. Da, vom lupta. Dumneata pentru deputăție, eu pentru primărie. Vom lupta! Vom lupta! Domnilor, veniți-vă în fire. Nu vedeți că lucrurile s-au întors? Că valorile morale s-au răsturnat? Domnule Filimon, dumneata-ți mai faci planuri de viitor în loc să intri în gaură de șarpe? Eu? În gaură de șarpe! Îți dai seama de fapta dumitale? Dar ce-am făcut, domnule? Ce-am făcut? Mă mai și întrebi? Te aliezi cu un vagabond. Îl dai drept nepotul dumitale când știi prea bine că n-ai niciun nepot. Și dumneata, domnule fiu al meu, simpatice om de legi, orbi de focul dragostei, nu mai vezi nimic, nu mai spui nimic. Haide, urcă-te la bară și pledează-i procesul. Ar fi întâiul proces pe care l-ai pleda. Ce proces, domnule, nu ți-e bine? Procesul dumitale, domnule. Acuz pe numitul Alexandru Filimon de fals și de scrocherie. Spițărule! La stâlpul infamiei! Complice cu aventurierii, a vrut să fure voturile urbei noastre, a vrut să mă deposedeze de un drept sacru pe mine, care am fost de 7 ori consilier municipal. Vei îndrăzni, doamnă Filimon, să spui că nu e adevărat? Ai știut dumneata de existența vreunui nepot din Moldova? Poți fi dumneata complice la asemenea turpitudini? Nu, domnule Leon, n-am să fiu niciodată complice la asemenea turpitudini. Filimoane, să ajungi în halul ăsta la bătrânețe. Ce-ai făcut din mine, Filimoane? Ce-ai făcut? Domnișoara Alice, ai mâncat dumneata vreodată trigoane pe calea victoriei în tovărășia vreunui verișor al dumitale? Niciodată, domnule Leon. Aveți perfectă dreptate. Mi-ai zdrobit fericirea, tată. Vom fi pătați din pricina dumitale. Așa-mi vorbești, în loc să mă aperi, tinere. Cum să pledezi în favoarea dumitale, că n-ai niciun fel de circumstanță atenuantă? Planurile dumitale sunt limpezi ca bună ziua și diabolice ca infernul. Te aliezi cu individ de proveniență dubioasă, simulezi o salvare de la anec, dai 5.000 de lei complicelui, îl pui să se tundă, îl îmbraci, îl readuci în societate, te prezinți alegătorilor să le surprinzi buna credință. Frumos, domnule, foarte frumos. Cunoști dumneata codul penal, domnul meu? Știi ce spune articolul 366, aliniatul B, privitor la substituirea de persoane? Știi dumneata că ești pasibil de la 3 la 10 ani închisoare grea? De mine, pușcăria! Filimoane, uite darul bătrânețelor mele, Filimoane! Cadoul meu de nuntă! Așa mă iubești, tată! Bravo, fiul meu! N-am știut niciodată ce talent aveai! 2 oameni într-un singur om. Vagabondul s-a prefăcut neant și din cenușa lui s-a evit ca pasărea Felix, nepotul de la Fălticeni. Ingenioasă fantezie, domnul meu, dar legislația milenară, oprobiu public, a turnat în sentințe lapidare, a stigmatizat excesele de fantezie ale delicvenților. Aș fi vrut să fiu apărătorul dumitale, dar revolta mă face să fiu acuzator, domnule. Avocatul a devenit procuror. Apără-te singur, domnule Filimon! Ce să se mai apere dumnealui? Ce să mai spuie? Totdeauna așa a fost. Totdeauna a jucat pe 2 tablouri. Numai eu știu cât a trebuit să rab, câte i-am trecut cu vederea pentru fericirea copilii noastre. Te-a găsit și pe dumneata demonul elocvenții, madame Filimon. Să vă ferească Dumnezeu să-mi vie și mie odată apa la moară. Să vedeți elocvență! Niciodată nu o să-ți mai vie apă la moară, Filimoane! De 30 de ani tot rab. M-am săturat. Nu mai stau la un loc cu delicvenții milenari. Ne despărțim, Filimoane. Mă duc la mama, Filimoane. Și asta are o mamă, domnilor.
Să-ți trăiască soacra, tinere, și mama soacrei să-ți trăiască. Să fiți fericiți cu toții când eu voi putrezi în pușcărie. Da, în pușcărie. Legați-mă în lanțuri. Am înfruntat articolul 366, aliniatul B. M-ai învins, domnule Leon. Vei fi primar, deputat, senator la mai mare. Chemați să mă aresteze. Poftim, poftim, domnule comisar. Poftim. Bună ziua! Salutăm mâna cu naș. Cine e omul ăsta? E vagabondul zdrențăros. Ce însemnează asta? De ce v-ați speriat? Am venit să aduc o somație de la percepție. Era în buzunarul pardesiului care mi l-ați dăruit. Mă duc. Sărutăm mâinile, doamnă. Dumnezeu să vă lumineze, boieri mari. Sărut mâinile, Hănaș. Sărut. A plecat. Ce-a fost asta? Vagabondul de adineauri. Prin urmare, nu e unul și același. Înnecatul e unul, moldoveanul altul. Asta e curată farmazonărie. Nu mai înțeleg nimic. Ne-am înșelat cu toții. Bietul Filimon, n-a făcut complot cu haimanalele. Tăticul nu e vinovat. N-a călcat articolul 366. Aliniatul B. Tăticule, iartă-ne, te rog. Iartă-ne, Alexandre. Nu mai îmi zici, Filimoane? Am greșit, iartă-mă. Pe 2 tablouri, ai? Toată viața am jucat pe 2 tablouri. Mizerabilă burgheză. Șterge-o din casa mea, ia-ți o trasa și carte, că vă omor pe toți! Tăticule! Domnule Leon, cum stăm cu valorile morale? Tinere avocat, ce zice codul penal despre calomniatori, ai? Ia vezi pe la articolul 2300 să-mi pui cenușă în cap, ai? Eu, Alexandru Filimon, pe care tot poporul aclamă pe uliți și în cafenele, calea bisericii, eu? Ești un calomniator de rând, onorabile viitor parlamentar. Sunteți niște impostori cu toții și o să vorbim la tribunal! La tribunal! Ia uite că m-a găsit și pe mine demonul elocvenții. Domnule Filimon, pentru fericirea copiilor noștri, te rog să mă ierți. Întinde mâna și hai să ne împăcăm. Cum stăm cu primăria? Am renunțat definitiv. În cazul acesta, poftim mâna mea. Am să te fac deputat. Alexandre, nu mai plec la mama. Iartă-mă. Îmi cunosc slăbiciunea, Dalilo. Pe 2 tablouri, ai? Nu. Iartă-ne și binecuvântează. Așa, da. Iartă-ne, tăticule. Ticălășilor, și voi mă știți cu inima de cârpă. Eu n-am ce să vă fac, vă iert. Dar cum rămâne cu Iliuță pe care l-ați gonit ca pe un netrebnic? Bietul băiat. Alice, Da. ia tu-ți aminte, maică. Parcă am mâncat noi niște trigoane cu el, a? Ia gândește-te. Să-ți spun drept, mamicule, parcă mi-aduc aminte. Era pe calea victoriei, acum 3 ani, la o cofetărie. Am mâncat și un cadaif. Da. Dar de ce nu ți-ai adus aminte mai devreme, mamă? Scăpam de toată încurcătura asta, fetița Maichi. Goniră în bunătate de băiat. Cine știe pe unde o fi umblând acum, sărăcuțul de el. Ba nu, mama! Uite acolo sub copaci. Unde? În stradă, stă pe o bancă. De vorbă cu o bătrână. Uite. Alexandre, ce zici? N-ar fi bine să trimitem să-l cheme? E oameni, Da. Dar dacă strângarul ăsta o să le ducă de nas pe toți? Să ne ducă dacă e spre fericirea Cum o noastră. să răstoarne tot orașul? Trebuia răsturnat de multă vreme. Poftim! Dar nu vedeți că vorbiți toți ca el? Că n-aveți nicio personalitate? Ce să faci cu personalitatea în orașul nostru, domnule Leon? Hai, rămâneți la masă la noi, nu? Da. Nu mai încape Rămâneți vorbă. la masă. Nu mai încape vorbă. Ia să mă uit în oglindă. Știi că avea ticălosul dreptate, domnule? Leit capul lui Ibsen, nu-i așa? Leit! Iată-mă și Ibsen, mii de salamandre! Asta e bună.
Ați ascultat Omul care a văzut moartea, comedie de Victor Eftimiu, adaptare radiofonică de Radu Beligan. Distribuția a fost următoarea: Alexandru Filimon, Podgorean, Grigore Vasiliu Birlic, artist al poporului, Raluca Filimon, soția lui, Silvia Dumitrescu Timică, artistă emerită, Alice Filimon, fiica lor, Eugenia Popovici, artistă emerită, domnul Leon, farmacist, Nicu Dimitriu, artist emerit, George, fiul dumisale, Horia Șerbănescu, Vagabondul, Radu Beligan, artist al poporului.